Să ne jucăm, să ne jucăm, hai copii să ne jucăm, să ne jucăm, să ne jucăm, hai copii să ne jucăm. Dea povestea, sunteți acolo? Adelina, Rania, Tudor, Teodor, Maira, Sasha, Ioan, Amalia, Bianca, Rareș, Horia, Eva, Denis, Ana, Antonia, Anisia, Fabian, Alice, Sara. Inima mea este împreună cu inima ta și vă povestește așa. Într-o zi, soarele pe cer, ales drept atelier, chiar aripi de cărticică și o poveste, nu chiar pitică, pentru o nepoțică. Mi-e tare drag domnul soare, de aceea l-am ascultat și eu cu răbdare. Mi-am șoptit în lăuntrul meu ceea ce vă șoptesc și vouă de obicei. Atenție! Ochișori și urechiușe deschise, năsuc treaz, guriță zâmbitoare, tălpi liniștite și palme spre soare în liniște, cu răbdare. Ce spune povestea oare? Soarele și-a ridicat ochelarii pe frunte și a început să povestească, sclipind jucăuș, cu glas colorat numai bun de ascultat. A fost odată, de mult, dar nu chiar de mult, o fetiță într-o tabără. Ce este o tabără? Un loc de petrecut vacanța pentru copii. Și cât de mare era fetița? Tocmai terminase clasa 1, să tot fi avut vreo 7 ani și jumătate. Oh, era mai mare decât mine. Eu am 5 ani. Sunt la grădiniță, în grupa mare. Spune-mi, mai vrei să asculți povestea? Să știi că pot să mă opresc din povestit. Ascult. Atunci, atenție! Știu, ochișori și urechiușe deschise, năsuc treaz, curiță zâmbitoare, tălpi liniștite și palme spre soare, în liniște, cu răbdare. Mai departe, ce spune povestea oare? Fetița era școlăriță, tocmai terminase alfabetul. Îi plăcea să scrie și să citească. Iubea mult de tot cărțile. Era foarte curioasă ce scrie în cărțile din biblioteca tatei și în listele de pe frigider ale mamei. Îi plăcea să se joace cu copiii, dar și cu vântul și cu lumina soarelui. Cu lumina mea se înțelege, nu? Cum a venit vacanța de vară, vacanța mare, părinții au ales pentru ea o tabără foarte aproape de orașul lor, chiar într-o pădure de stejar pitici, cu parfum de romaniță și cu o boieniță plină de căsuțe în care încăpeau câte un grup de câte 4 copii. Căsuțele aveau fel de nume și grupul de copii care locuia în ele purta numele căsuței. Fetița și-a pus în geantă tot felul de lucruri după o listuță făcută de mama. Mama era expertă în liste și listuțe. Ce lucruri? Îmbrăcăminte, periuță de dinți, săpun și o carte. Le-a pus pe toate într-o geantă fermecată. Era atât de ușoară încât, dacă nu și-ar fi făcut ea singură bagajul, ar fi crezut că e goală. Apoi
și-a lăsat părinții acasă, sfătuindu-i să rămână cuminți și să se spele pe dinți, să meargă la serviciu și să-și amintească în fiecare dimineață, chiar dacă au de mers la piață, să fie fericiți. A mai luat cu ea zâmbetul mamei și al tatei, câte un pupic și câte o îmbrățișare de la fiecare, și-a plecat cu ceilalți copii în tabăra din Poiana Stejarilor Pitici, nu departe de aici. Acolo, fetița noastră avea să locuiască într-o căsuță inimoasă, iar copiii frumoși cu care urma să împartă căsuța formau grupul Inimoșii. Profesoara... aveau o profesoară? Sigur, nu erau atât de singuri. Fiecare grup avea o profesoară care îi ispitea cu tot felul de jocuri, dar se îngrija să le amintească ora de culcare și ora de trezire, ora de spălare și ora de mâncare. Avea și profesoara, ca și mama, o mulțime de liste și listuțe, o sumedenie de sfaturi și o mare de îmbrățișări și alintări pentru grupul de copii. Așa e în fiecare tabără, mică sau mare, câte o profesoară voinică și cu răbdare. Era prima oară când fetița își petrecea o parte din vacanță într-o tabără. Din când în când se gândea la ce-or fi făcând părinții ei acolo fără ea. Se vor descurca, vor ajunge la timp la serviciu, se vor spăla bine, bine pe mâini și pe dinți, vor respecta ora de masă, vor zâmbi, se gândesc și la ea. Asta însemna că vor fi fericiți așa cum era ea aici când se juca toată ziulica. Îi plăcea foarte mult în tabără, îi plăceau jocurile împreună cu ceilalți copii, îi plăcea să cânte și să danseze împreună, dar cel mai mult îi plăcea numele căsuței și a grupului ei, Inimoșii, Inimoșii. Seara, după ce se stingea lumina peste tabără, profesoara trecea prin fața căsuței. Dorea să se asigure că toată lumea dormea. Glumea întrebându-i: Inimoșii, dorm? Atunci cineva se găsea să răspundă: Da, dorm. Uf, iar vorbește un copil în somn, spunea zâmbind profesoara. Era vacanță, când regulile erau mai puține și momentul somnului mai putea fi amânat doar cât o scurtă petrecere în pijamale. Timpul a trecut. Fetița s-a întors acasă. Vacanța mare s-a terminat. A început școala. Au trecut mulți ani de atunci. Fetița a învățat mult, s-a hrănit cu multe povești și s-a făcut profesoară pentru copiii mari și pentru copiii mici, așa ca tine. Cum a ajuns profesoară, a dat un nume primului ei grup de copii după numele căsuței din tabără, Inimoșii. Apoi a păstrat numele pentru toate grupurile care au trecut pe la ea. Într-o zi a împărțit activitatea cu o altă colegă profesoară de copii mai mari și mai mici și au hrănit împreună copiii inimoși cu fel de povești grădinărești. Nu spune în carte și cum o chema pe fetiță? Nu, nu spune, dar poți să-i spui cum ți-e drag ție. Dar povestea, cum se numește povestea? Cartea nu spune nici asta. E o poveste fără nume, dar poți să o numești cum crezi tu. Alege-i tu un titlu. Așa se spune numelui unei povești. Titlu, îți amintești? Da, știu. O să-i spun... o să-i spun... titlu... Ce titlu? Iar fetiții o să-i spun... O să-i spun... Nu îmi vine acum, mă mai gândesc, a zis nepoțica frumușica. Dar povestea nu e gata. Într-o zi, fetița ajunsă profesoară
a crescut atât de mare pe dinăuntru, încât nu a mai încăput în grădiniță. Vai, cum se poate așa ceva? Oamenii cresc, corpul crește, mintea crește și ea. Adică oamenii cresc și pe din afară și pe dinăuntru. Să crești e bucuria vieții. Vai, dacă nu am mai încăput în grădiniță, ce s-a întâmplat cu ea? S-a retras în locuința ei, pe care și-a construit-o împreună cu familia ei, pentru a experimenta și alte feluri de a fi, așa cum este felul de a fi bunică. Ce frumos! Și eu am bunică. Bunica mea este și ea mare, mare pe dinăuntru și ea s-a retras în locuința ei. O vizitez foarte des și ea mă vizitează foarte des. Ce vorbesc eu? În fiecare zi ne vizităm. Dar colega ei tot profesoară de copii mari și mici, ce s-a întâmplat cu colega ei? A rămas în continuare să născocească povești cu care să crești. A primit o altă colegă cu care să împartă bucuria întâlnirii cu grădinărei mimoși. Dar ce s-a întâmplat cu copiii? Copiii au mulțumit pentru numele dăruit, inimoșii, pentru povești și pentru toată grija cu care i-a înconjurat. Apoi s-au îndreptat, așa cum le-a arătat ea de atâtea ori, spre bucuria de a crește și pe din afară și pe dinăuntru, căutând să fie atenți la ei înșiși și la tot ceea ce îi înconjoară, să se bucure de lumina mea și de misterul întunericului, de adierea vântului, de răcoarea picăturilor de ploaie și gustul fulgilor de nea, de muzica inimii și a pământului și de toate descoperirile lor. Într-o zi, la toamna viitoare, vor fi crescuți și ei atât de mari pe dinăuntru, încât nu vor mai încăpea în grădiniță. Atunci vor pleca la școală. Uite așa trec toți oamenii prin lume, trăind o poveste fără nume, pe care o spun eu, soarele, unor nepoțele și unor nepoței, care vor boteza povestea așa cum simt ei. Așa s-a terminat povestea, iar eu am ascultat și am notat. Apoi am atins inimioara și v-am spus povestioara. Și ating o rază de soare să vă spun și alte povestioare, rând pe rând și pe curând. Să rămâneți inimoși, sănătoși și fericiți. Inima mea este împreună cu inima ta.